Azi am venit la Videsande să prindem niște scrumbie. Toți pescarii s-au retras că barajurile s-au deschis și curge apa foarte tare. Noi am găsit un mic circuit de apă unde peștii sunt mai mulți și să vă arătăm acum cum agățăm pești, cum se întinde firul. Ce montură folosim. Puțin am improvizat, o greutate mai mică, că dacă e mare se duce tare la fund, peștele e puțin mai sus. Așa niște monturi mici, că erau 6, dar s-a rupt, am improvizat puțin. Azi am luat un beț mai sensibil de la Shimano. E 30-60 de grame, sensibilitate foarte bună. Acum vă arătăm cum se întinde firul. Am găsit aici o scurtătură mică unde e foarte mult pește. Se agață nu numai și dintr-o parte și deasupra. Mulți pescari au plecat de aici, dar este foarte mult pește și foarte repede se agață. Acum vă arătăm în câteva clipe. Nu mă aruncăm. Să vedeți cât de repede. Erau foarte mulți pescari. Uitați-vă, nu m-am aruncat. Foarte bine merge. Toată lumea s-a retras, dar pește este cât te duce. Da, e ca asta. Frumos. Este foarte mult. Trebuie puțină răbdare și puțin improvizație. Fără improvizație era să plecăm acasă, pentru că am agățat mult în pietre și s-a rupt. Dar acum cu 4 cârligi, cu 6 scotem mai puțin ca cu 4. Azi s-a agățat și un hornfish, dar l-am scăpat. Apoi vă prezint ce am prins astăzi și facem ultimele aruncări acum. Să vedem dacă nu s-a stopat. S-a spărat peștele de pietre. Așa. Da, să vedem. Ups. Este. Frumos. Poate fi 2. Nu. Unul plecat. Așa, încă unul frumos. Vă urez fir întins și un pescuit cât mai plăcut. Mult succes!